față. Intrăm în cazanele Dunării. Ia spuneți-mi de ce se spune Dunărea la cazane. Cine știe? Construiește 3 tabule. Numai asta care o să vedem acum mai este la suprafață, fi ridicată de către muncitorii de la baraj, 11 metri pe înălțime, ca să rămână obiectiv turistic. 2 tabule au rămas sub apă. Nu se mai distingea inscripția pe ele și nu au mai fost ridicate. În anii 101-102, Dunărea nu era așa de largă aici, ca maxim 50 de metri. Pe aici au găsit romanii Dunărea cea mai îngustă și pe aici au trecut. Au făcut un pod plutitor, Puștean lângă Puștean, Pontoane Putraian, investit cu puterea de tribun a 3-a oară, a făcut acest drum. Așa se traduce inscripția. Deci tabul amintește de drumul romanilor construit până pe stânga săbească în vederea cuceririi și îl curgea cu 9 km la oră. Acum când s-a făcut barajul, e mai mult un lac. Vârtejurile sunt mult mai mari când se dă drumul la baraj. O să vedeți și la mănăstire, se văd vârtejurile, anafoarele, așa. Privite de sus avem impresia că Dunărea fierbe. Cazanele sunt mici și mari după denumirea munților. În cazanele mici intrăm acum, avem în dreapta masivul Ciucaru Mic. În cazanele mari o să vedem masivul Ciucaru Mare. De aici denumirea de cazane mici și mari, nu după adâncime, lungime. Pe partea din dreapta urmează o porțiune de pădure. O zonă foarte frumoasă, încă neatinsă de mâna omului. Spun încă, fiindcă în viitor vor apărea pensiuni și pe aici se va uni Orșoa cu Ișelița. O să vedeți anumite golfulețe, cum e și ăsta din dreapta. Aceste golfulețe sunt traversate de niște pasarele metalice, le vedeți de pe navă. Mergem spre cazanele mari.